și câinele tău devine uneori puțin gălăgios, trebuie să vezi asta. Dispozitivul ultrasonic antilătrat Femify este o soluție modernă, blândă și complet sigură, creată să ajute câinii să se liniștească fără stres, fără durere și fără metode agresive. Aparatul folosește unde ultrasonice, percepute doar de câini. Acestea le captează atenția în momente de agitație și îi ajută să reducă lătratul excesiv într-un mod natural și non-invaziv. Ai la dispoziție 3 moduri reglabile, astfel încât poți ajusta intensitatea în funcție de talia și sensibilitatea câinelui tău, de la mic la mediu sau mare. Dispozitivul acoperă o rază de până la 15 metri și un unghi larg de 270 de grade, ceea ce îl face perfect pentru interior și exterior. Fie că îl folosești în casă, în curte sau în zone deschise, reacționează rapid și eficient. Este rezistent la apă cu certificare, deci îl poți utiliza chiar și în ploaie. Iar încărcarea prin USB și lumina soarelui îi oferă autonomie și flexibilitate indiferent de vreme. Comandă chiar acum produsul de pe femify.ro.